Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt iepurii mei, ce iepuri am. Aici un iepuroi de cap de leu. Un iepuroi de cap de leu. Unde? Aici am o iepuriță de a făta. Așa arată cusca. Aici o să vă mai arăt. O iepuriță și asta e de a făta. Ieri am băgat-o la montă. Asta nu e de a făta. E iepuriță. Și o să vă mai arăt puișorii de fraților. Eu scos aici afară. Dacă vedeți. Eu scos aici. Mai am și acolo. Aici îs de fluturi. Asta e masculul. Asta e femela. O să vă arăt aici o aici o iepuriță. O iepuriță. Încă una. Negruța. Nu știu dacă se vede așa bine. Și aici mai am 3 puiuți. 2 de cap de leu. Și unul de uriaș din ăsta. Galben. Asta e. Ăștia două îs femele. Îs femelă și ăla alb e băiat. Cam atâta cu episodul ăsta. Atât iepuri am. Așa spitice. Cam atât am. N-am mai mult.